Salutare, mici exploratori! Sunteți gata pentru o călătorie magică sub mare? Haideți să ne scufundăm și să întâlnim câteva creaturi marine uimitoare, în timp ce exersăm număratul de la 1 la 9. Uitați, iată o steluță de mare strălucitoare, fluturând o mânuță doar pentru voi. Poți să-mi arăta un deget? Acum, doi delfini jucăuși sar din apă. Plici, plici! 1, 2! Cine se ascunde acolo? 1, 2, 3! Iată 4 crabi haioși, mergând de-a curmezișul pe fundul nisipos. 1, 2, 3, 4! Oh, văd 5 meduze strălucitoare plutind ca niște baloane. 1, 2, 3, 4, 5! Acum 6 peștișori rapizi trec în viteză, așa de iute. 1, 2, 3, 4, 5, 6! Wow! 7 scoici colorate stau pe fundul oceanului. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7! Iată 8 broaște țestoase prietenoase înotând în șir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8! Și în cele din urmă, 9 bule mici se ridică la suprafață. Poc, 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 poc! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9! Haideți să le numărăm încă o dată repede. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9! Numărat fantastic, prieteni! Data viitoare când vedeți creaturi marine, încercați să le numărați și voi. Ne vedem data viitoare pentru o altă aventură distractivă.